Astăzi a fost la magazin și mi-a luat niște lucruri și mă gândeam să vi le arăt. Și haideți să începem să vă arăt ce lucruri mi-am luat eu. Primul rând arăt această clemă. Știți că eu am fost realisat clămi care au diferite culori și de păr. Da. Vreau să mă uit încolo pentru că la televizor și vreau să văd cum se cheamă și... O căciulă. Este așa foarte simpaticuță. O vedeți ce voi, vedeți ce drăguț este. Și are aceste două orechiușe. Îmi place. Mi-a un fel care are niște modele superbe. Aceste modele acesta care 6 găuri. Pentru dansuri, pentru că sunt la fluierașe, dau probă pentru fluierașe și vreau să dau și eu probă. Nu, ne învață în probă. Nu prea mult zis. Da. E drăguț, e verde. Prietena mea, Irina, nu ați văzut-o voi, are și ea unul, dar pe roșu, mi se pare că culoarea ea, sau pe albastru, nu mai știu ce culoare are. Am văzut-o și m-am oprit direct la ea. Este această borsetuță, îmi place foarte mult, are aici un model foarte drăguț, cu galben, roșu, alb și albastru. Îmi place foarte mult, are această futiță, se încheie așa. Vedeți frumos, este... Da, și acesta este ultimul lucru. Acesta este. Și aceasta este în formă de pește. Aceasta este. Și cam atâta. Pa!